Hei, salutare oameni buni, eu sunt Global cu jocuri și vloguri și astăzi ne vom juca Clash Royale. Dar înainte de a începe videoclipul, v-aș ruga să nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul roșu de subscribe și dacă câte o notificare când postez ceva nou, nu uitați să apăsați pe clopoțel. Să începem. O să deschid Giant să vedem cine bani. Mortar. Da, tornada, însă și tot. Până la urmă ne-a căzut ceva bun. Bomberul și elixir colector. Wow. Wow. Pe care acum o să îl fac de level mare. Nu mai am bani. Nu contează. Măcar am tornada. Dar să mă gândesc în loc de ce carte să o pun? Eu m-aș gândi să pun în loc de mirror. Pentru că nu e folositoare așa de mult. Aici la shop avem asta pe care eu nu o să cumpăr. Sau astea, nu o să le cumpăr încă. Și cum am dacă vreți să intrați în clanul România Gang, în care sunt și eu membru, nu uitați. Vă primim cu mare drag. Și când o să... Da? Să vă invit pe voi. Atunci, haideți să începem un meci. Uitați pe prietenul nostru turc sau ce din bufia aia. Dar în fine, mi-a spus mult noroc, hai să spun și eu. Și strategia mea este să pun balonul și Inferno Dragon sau Baby Dragon. Dar nu mereu funcționează. Ca în cazul acesta. Știți cum joc eu. Mă gândesc că nu filmez. Mă prefac că nu filmez ca să joc mai bine. Cum aș da eu normal. Și opa? Opa! Ce ai făcut, prietenaș? Cred că meciul ăsta e pierdut. Cred că meciul ăsta este pierdut. Da, este pierdut meciul. Ne-a deschis un turn. Adică... nu mi-a dat nici măcar jumătate din HP. Vă place să și dacă văd multe like-uri, o să fac următorul episod care ar putea să fie cu un vlog sau cu un joculeț. Deci îmi cer scuze dacă o să auzi zgomotul acesta. N-am ce să fac. Poate în următorul episod, dacă va mai fi următorul episod, poate o să ceva, să nu se mai audă. Adică sper că nu se mai audă.
meciul. Este overtime. Da, da, s-ar putea să câștigăm! Mai special pentru că o să-l fac de 1 minut. Chiar dacă mă grăbesc, nu contează. Avem tot timpul la dispoziție. Hai să cerem și noi ce să cerem? Săgeți, că aproape le fac de level 8. Și haideți să mai jucăm un meci 2v2. Avem și legendare. Vă spun acum, s-a adăugat un nou update. Informativ. Ca să știți. Wizard-ul. Hai să-i dăm sărăcuț de el. Până că v-am spus. E un episod mai scurt cât de cât. Episodul celălalt precedent l-am făcut de 5 minute, acesta vreau să-l fac de 10 minute. Și sper să câștigăm. Chiar sper să câștigăm. Și cum am spus în episodul trecut, dacă vreți să veniți în clanul meu în care fac parte, vă primim cu drag. Numai că trebuie să aveți o limită de trofee. Și după cum vedeți, noi conducem. Ne-am scos un turn, dar mai avem multe turne. Nivelul 8 o să fac și niște turnee, dacă vreți. Și cum am spus, să zăpătiți butonul acela de like, să nu-l lăsați în pace, apăsați cât mai mult pe el. Pentru că vreau să văd susținerea voastră pentru următorul episod.